Bună, bun venit la Școala Web! Vrei să înveți să faci aplicații web, dar te-ai lovit de o dilemă, să faci front-end sau back-end. Azi o să încerc să clarific ce înseamnă cele două specializări. Înainte de orice, trebuie să clarificăm ce roluri există într-o echipă care face aplicații web. Din punctul meu de vedere, o echipă cât de cât profesionistă trebuie să fie compusă din cel puțin 3 oameni. Cineva care să se ocupe de design, cineva care să se ocupe de front-end și cineva pe back-end. Ideal ar fi să fie ocupate și alte roluri. QA sau tester care face testarea din perspectiva unui utilizator, DevOps care se ocupă de infrastructura pe care rulează aplicația și dacă ești cineva care să optimizeze baza de date ar fi fantastic. Lasă-ne un comentariu dacă vrei să detaliem ce fac și alte roluri, dar acum hai să vedem ce face un front-end developer. Un front-end web developer sau front-end pe scurt va implementa interfața pe care o vede și cu care va interacționa utilizatorul. Va face asta pe baza schiței de design venită de la echipa de UI/UX și va folosi date venite probabil de la un API făcut de echipa de backend. Un frontend trebuie să învețe 3 limbaje: HTML, CSS și JavaScript. Dacă ai auzit și de alte chestii, TypeScript, React, Sass, acestea sunt doar niște unelte care vor genera în final cod în HTML, în CSS și în JavaScript. De exemplu, TypeScript este în principiu JavaScript cu tipuri de date. Având tipuri de date, se pot găsi probleme din timpul dezvoltării, nu mai târziu când aplicația este lansată și o folosesc clienții. Nu în ultimul rând, un front-end developer probabil va folosi React, Vue sau Angular. Acestea ne ajută să construim interfețe mai rapid și să organizăm codul, mai ales cel HTML, în componente. Pe lângă cunoștințele tehnice, un front-end developer mai are nevoie de foarte mare atenție la detalii. Atunci când implementezi o schiță de design, trebuie să o implementezi cât mai aproape sau ideal ar fi să fie identică cu cea dată de echipa de design. Uneori va fi mai greu pentru că poate designerii nu cunosc limitările CSS sau poate nu se gândesc la anumite scenarii la care un front-end trebuie să se gândească. Când se întâmplă așa, trebuie să fie colaborare între departamente pentru a avea o aplicație frumoasă așa cum a fost desenată. Hai să vedem ce facem și un backend. Un backend va face logica de pe server a unei aplicații. De exemplu, administrarea de utilizatori sau rezultatele care vor veni la o căutare. Va face asta probabil cu ajutorul unei baze de date. Sunt foarte multe limbaje ce pot fi folosite pe backend, dar nu trebuie să le înveți pe toate. Te poți specializa pe unul dintre ele și poate cu celelalte te familiarizezi câte puțin, în caz că vei avea vreodată nevoie. Unul dintre cele mai populare limbaje de backend este PHP. Proiectele mari mi se pare că îl folosesc mai rar, dar proiectele mai mici s-ar putea să beneficieze de costul foarte scăzut al serviciilor de găzduire dedicate PHP. În plus, cel mai cunoscut Content Management System, CMS, este WordPress. Dacă vrei să faci site-uri sau bloguri în WordPress, va trebui să înveți probabil PHP. Proiectele mai mari, poate cu buget mai mare, vor folosi C# cu librăria .NET sau Java. Se mai folosește câteodată și Python, Ruby și chiar JavaScript pentru backend. Dacă trebuie să te ocupi și de baza de date, ceea ce se întâmplă foarte des, probabil va trebui să înveți puțin și SQL. Vei folosi SQL cu MySQL, PostgreSQL sau poate cu Microsoft SQL Server, mai rar altele. Pe lângă cunoștințele tehnice, un backend trebuie să poată scrie cod foarte optimizat. Aplicațiile neoptimizate pot consuma foarte multe resurse, ceea ce va crește costurile de găzduire ale aplicației. Costurile cresc și mai mult dacă sunt foarte multe date, iar baza de date nu este optimizată. De aceea trebuie cineva specializat care știe cum să o optimizeze. Cei care fac front-end și back-end în același timp se numesc full stack. Încă nu am întâlnit pe cineva care să facă bine ambele părți, de obicei face bine sau foarte bine una dintre părți și are cunoștințe de bază din cealaltă. De exemplu, cunoaște foarte bine partea de backend, dar pe frontend cunoaște puțin HTML. Chiar și eu, după 7 ani de full stack, am decis că trebuie să mă specializez și am ales frontend. Inclusiv din experiența mea ca instructor, pot să spun că HTML și CSS sunt mai ușor de învățat de către cineva care își dorește cu adevărat să profeseze în domeniu. Dar doar cu ele poți să faci și site-uri simple, poate folosind servicii precum Squarespace, Wix sau asemenea. S-ar putea să te limiteze dacă nu încerci să înveți și JavaScript. JavaScript și celelalte limbaje pe care le-am menționat necesită un mod diferit de a gândi, care poate nu este atât de natural pentru toată lumea. Dacă nu ai mai făcut programare până acum, îți recomand să te uiți la cursul nostru de programare pentru începători și dacă poți să rezolvi fără probleme toate temele plus provocările extra de pe miorița.școalaweb.ro, atunci s-ar putea să ai o șansă în carieră de programator, chiar de web developer.
fie că vrei să faci front-end cu JavaScript sau back-end cu ce vrei tu. Mulțumesc pentru vizionare, pa, pa!